Prețul gazului nu va crește în această iarnă, asta spune ministrul economiei Ion Ariton după întâlnirea de la Moscova cu cei de la Gazprom. Rușii au acceptat să le cumpărăm gazul direct de la sursă, fără intermediari. Deși prețul gazului nu este stabilit de către Ministerul Economiei, Ion Ariton este convins că nu vom avea parte de creștere ale prețurilor, cel puțin nu în această iarnă. O să putem cumpăra gaz direct de la Gazprom. Prețurile sunt pe piață, deci cererea și oferta va stabili nivelul acestui preț. Pentru perioada imediat următoare nu va fi nicio creștere la prețul de la gaz. Rușii sunt interesați și de tranzitul și depozitarea gazelor prin și în România. Reprezentanții Gazprom vor vizita câteva depozite din țară. Sunt foarte interesați de depozitarea gazului în România. Noi am prezentat un număr de 90 depozite. Pentru a cumpăra însă gaz mai ieftin, fără intermediari, trebuie să așteptăm să se încheie contractele în derulare.